Suntem deja învățați să vedem diferite modele Suzuki în astfel de scenarii. Fie că e vorba de o Vitara veche de 20 de ani, fie că e vorba de un S-Cross nou-nouț, mașinile acestea au o reputație de rezistență, durabilitate, robustețe, fiabilitate. Dar cum reușește Suzuki acest lucru? Cum reușește să ofere aceste calități la un preț corect? Sincer, n-am nici cea mai vagă idee, dar hai să aflăm azi. I've been running so long that my feet don't work no more. Oh yeah, I've been running so long that my feet don't work no more. Oh no. În 2023, Suzuki a vândut în România 4571 unități, reușind astfel să fie în top 10 producători auto de pe piața autohtonă. Și cum să nu fie astfel, când între 21 și 27 de mii de euro îți poți cumpăra un S-Cross perfect adecvat nevoilor tale. Românii au hotărât cu buzunarul și astfel, Suzuki a reușit să transforme 2023 într-unul dintre cei mai de succes ani pe piața noastră. Și nici 2024 nu sună rău deloc. Lângă mine se află Suzuki S-Cross cu nivel de echipare luxus, cel mai înalt pe care îl poți cumpăra. Mașina aceasta are, sincer, cam tot ce ți-ar trebui vreodată. Toate sistemele de siguranță, tapiserie mixtă, piele sintetică și textil. În același timp are pilot automat cu funcție stop and go, lucru mai rar văzut în această clasă. Deci înțeleg de ce vânzările merg bine. Dar mașinile oare cum merg? Suzuki are o istorie bogată în lumea off-road-ului. După ce în 1988 japonezii au făcut furori cu Vitara, un model pe cât de compact, pe atât de performant în noroi și pe orice alt tip de teren accidentat, în 2006 apare primul SX4, părintele spiritual al S-Cross-ului din zilele noastre. SX4 utiliza un ambreiaj controlat electric ce putea oferi fiecărei punți 50% din puterea totală a motorului. Și S-Cross-ul de astăzi are tracțiune integrală, doar că acum sistemul se numește All Grip Select. Ai 4 moduri dintre care poți alege. Primul este modul normal. În acest mod mașina prioritizează consumul de carburant și dacă e nevoie introduce și puntea spate în discuție. Al doilea este modul Sport. Evident, în acest mod poți profita de toată puterea mașinii pe drumurile pe care le parcurgi până să ajungi pe off-road. După care ai modul Snow. În acest mod, evident, mașina ține toată tracțiunea în șah pentru ca tu să ai aderență pe zăpadă. Ultimul mod este modul Lock. Acest mod este cel pentru momentele alea când chiar crezi că nu mai poți ieși, dar poți. Pentru că acest mod face următorul lucru. Redistribuie cuplul la roata care are mai multă aderență pentru ca tu să poți să ieși din situația neplăcută. Dacă nici o roată nu are aderență, atunci mașina limitează cuplul tocmai pentru ca tu să nu învârți roțile în loc degeaba și să poți să ieși din nou situația neplăcută în care te afli. Pentru că dacă ai învârti roțile în loc, atunci nămolul începe să ajungă până la geamuri și nu e plăcut acest lucru. Acest sistem se decuplează automat când mașina atinge 60 de km pe oră. Sub capotă se află un propulsor simplu și eficient, 1.4 turbo cu sistem de propulsie mild hybrid pe 48 de volți. Motorul cu combustie internă dezvoltă 130 de cai putere și 235 Nm cuplu, iar motorul electric ajută și el cu 13 cai putere. Interesant este că micul motor electric poate să pună osul la treabă și atunci când e vorba de a susține anumiți consumatori, dar și atunci când vine vorba de propulsie. Pe asfalt 0-100 în 10 secunde și viteză maximă 195 km pe oră, iar pe drumuri accidentate, gardă la sol de cel puțin 175 mm. Oriunde ai alege să circuli, masa redusă de circa 1,3 tone este tot timpul un aliat puternic. Manevrabilitatea, accelerația și consumul toate sunt mai bune mulțumită masei reduse. Și apropo de consum, aici este încă un punct forte al acestui model. Consum 7 litri la 100 de kilometri. Am fost uimit să văd că acesta era consumul în orice situație. Fie că mergeam pe autostradă cu 130 de km pe oră, cu 4 persoane și bagaje,
Fie că mergeam în oraș, fie că exploram limitele aderenței pe drumuri mai puțin bătătorite, mașina doar sorbea din rezervorul de 47 de litri. Ca să faceți o comparație, o Vitara S din 2019 cu același 1.4 turbo, dar fără mild hybrid, ajunge în oraș să consume 9, chiar 10 litri la 100 de kilometri. Japonezii de la Suzuki sunt cu siguranță maestri îmbunătățirilor aparent subtile. Interiorul este robust și pare că se va menține așa și peste 20 de ani, la fel cum o face și interiorul lui SX4 în zilele noastre, de exemplu. Bancheta este încăpătoare, iar portbagajul de 430 de litri va permite familiei tale să ia toate bagajele necesare. Pentru că modelul nostru este nivel de echipare luxus, plafonul panoramic introduce foarte multă lumină naturală în habitaclu. Dacă mai și deschizi trapa, e ca și cum ai merge cu decapotabila. Sunt de părere că e greu să ai o astfel de mașină și să nu-ți vină să pleci în fiecare weekend în diverse călătorii alături de cei dragi. Mașina are camere 360, senzori față-spate, încălzire în scaune, climă pe 2 zone și multe alte dotări de siguranță pentru a preveni orice situație neplăcută. Din punct de vedere al confortului, trebuie să menționăm faptul că mașina nu transmite vibrații puternice în habitaclu atunci când mergi pe teren accidentat cu viteză mai mare. Da, o Vitara are mai puțin ruliu pe asfalt, dar S-Cross este mai spațios și mai confortabil pe drumuri neprietenoase. Partea bună este că orice Suzuki ai alege, beneficiezi de fiabilitate și de garanția celebră deja 3+7 ani. Cred cu tărie că peste 20 de ani, dacă vei veni aici la cota 1700 unde suntem noi, vei avea ocazia să vezi un Suzuki S-Cross acompaniat de o familie fericită că a ajuns aici cu ușurință. E genul de mașină care te face să-ți schimbi stilul de viață. Sau dacă ai acest stil de viață de a ieși în natură în mod constant, atunci te ajută să ți-l realizezi cu mai mare ușurință. Te plictisește orașul, e prea cald în București, nicio problemă. Urcă-te în Suzuki S-Cross, bucură-te de consumul mic până la destinație, bucură-te de faptul că poți cu ușurință să selectezi modul all-wheel drive, chiar dacă drumurile sunt ca acum acoperite cu nămol și sunt alnecoase, și vino aici și bucură-te de viață, relaxează, despre asta este vorba. Da, de fapt ce zic eu, dacă ai un Suzuki, probabil că faci asta deja. I've been running